Bună ziua! Deci, fiți, dați-mă follow, că ne jucăm, nu știu dacă o să filmez, nu știu dacă filmez, știți că cam vreo să am primit 22%, știți că trebuie să mă joc pe telefon și nu o să filmez. Și sunt supărat, dar să fac o poză cu voi toți, și o să fac un server și să văd dacă puteți să veniți și voi. Și să nu mai fac ceva server. Fac un server și așa, pa!